Cristina, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună câteva din taine uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizată, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Așa, tema investigației de astăzi sunt copiii stelelor. Te conectezi la 3 cu acele suflete, cu informații despre cele suflete, despre cei copii evoluați care vin în ultimii ani pe pământ. 1, 2, 3. Ok. Mhm. Cristina, invităm în fața noastră câțiva copii evoluați. 1, 2, 3. S-au prezentat. Da, 14.000. 14.000. Salută pe toți. Și ne salută. Mhm. Pe măsură ce intrăm în câmpul lor, care este prima senzație care te inundă? Ok, ca vibrație, prima e de bucurie. Numai că, imediat dacă cumva simt o altă vibrație în funcție de cum o percep și ei, uh, pot să se arate foarte ostili. Este o entitate mare care îi acoperă și nu ca un virus, se comportă ca și cum cei din afară ar fi un virus și ar proteja, ar veni peste ei și ar ataca cel care se apropie. Au o conștiință colectivă A proiectului, a proiectului. da, au un program pe care îl împărtășesc. O interfață, poți zice, un Siri. Mhm. Adresați-le întrebarea lor. Cine sunteți voi cei care veniți acum în atât de mare număr? Ok, o răspuns că copiii răposaților voștri. Ah, ok, se referă la anumite grupuri, de exemplu, de pladieni, care au fost storși aici și nu mai fac față. Ei au venit să ia informația rămasă de aici, Mhm. deși au făcut un fel de pact. Ah, să fii născut dintr-un fel de ou. Sunt și gri implicați în proiectul ăsta. Și acum vin mai multe imagini. Vine, vin tot felul de sfinți New Age, figuri New Age. Mm,
mă bombardează cu un fel de imagini succesive de la piramide care emit tot felul de raze triunghiulare până la ochi. Mm, Mi-arată cumva din spațiu-timp mai multe lucruri, civilizații, griji. A, unul din rolul lor este de a face un grid deasupra. Cumva să facă curat, să strângă mizeria lăsată de entități, de părți subliminale. Sunt foarte multe rămășițe aici pe planetă de spațiu-timp, linii amestecate, distorsionate, bucățele. Și ei cumva ca în joacă, și cum are un câmp, toți deodată, fac un lanț și împletesc totul. Adresați-le următoarea întrebare lor. Cum vă numiți voi înșivă, ca suflet colectiv? Se întorc unul la alții și se întreabă dacă au un nume. Și zic că nu au un nume, un program. S-au întrebat dacă Salvator și dau din cap că nu. Um, nu, mai degrabă ca cei care ară, cei care disectă, cei care aduc la oaltă. Mhm. Uh, Cumva acum au venit și informația dacă te întrebi dacă să-i privim ca grupul, de exemplu, Abraham sau știi că sunt tot felul de grupuri extraterestre care vorbesc Mhm. în numele unei singularități. A zice că nu, n-au așa ceva. Sunt multe nume la noi, copii de cristal, copii... Zice că sunt diferite faze ale proiectului. Mhm, mhm. Eu din ce văd, nu din ce zic ei, sunt o parte într-adevăr în America, o parte în Africa, născuți, gen, deodată. O parte în Rusia, o parte în China. Um, În România. da, sunt și aici mulți. Ce culoare sau frecvență poartă amprenta voastră de bază? Nu înțeleg ei întrebarea. Ca și cum s-ar scana și nu Mhm, înțeleg la ce te referi. Te întreabă intențiile noastre, menirea noastră. mhm. Ca menire o început să vină simbolul steaua lui David. Are și Iahve o implicație aici. Și un X intră în prim plan. Un X ca necunoscută, ca o enigmă secretă. Nu, are legătură cu un fel de direcție, simbol, sigiliu. Mhm. E un ADN, e o genă. Care este semnătura voastră energetică distinctă? Ok, întreabă dacă cum ne pot recunoaște oamenii printre cei Mhm. de pe pământ. Arată un copil care radiază atunci când zâmbește, când râde. Aia e specifică lor, din cauza cumva se conectează în momentul ăla cu toți copiii de pe pământ și amplifică acel Mhm. sentiment și vezi lumina din jur.
Ok, se modifică cumva și la unii dintre ei, la cei mai puternici, ca zic așa, se modifică câmpul cuantic. Ah, în jur încep să apară glitch-uri. Mm. Sunt unii care recunosc, recunosc materia, sunt unii care au toate informațiile de la naștere, care nu au uitat, nu au programul uitării atât de bine implementat. Mhm. Eu mă refer la un grup care sunt acum tineri, nu la copii, Da, da. cei veniți în valori de pe 70, 90, mai multe generații. Din ce densitate dimensională proveniți cei mai mulți dintre voi? 7, 8 și 9 au fost aduși pe o stea, navă stea. Are, nu știu, foarte complexă ca geometrie și cercuri și triunghiuri, dar e o stea navă și se teleportează din dimensiune în alta. Au fost aduși toți împreună? Nu, separat. Cât se... Fiecare colț, scuze, Mhm. fiecare colț de stea are câte un cerc și în acel cerc uh, ca și cum ar fi elementele la noi, au o anumită frecvență, Mhm. Mhm. se grupau ei sau erau puși și pe urmă trimiși secvențional, vibrațional. E ca și cum ar fi și ei pirasi. Este un Că număr și fix de toți? nu este în creștere. Mhm. Mhm. Mai ierți, te-am întrerupt, ai vrut să mai spui ceva? Atât că era e ca și cum și ei sunt pe diferite rase, ADN-uri diferite, structuri diferite, inclusiv de pe acea navă, deci de acolo pornind. Acum, cumva, uitându-mă la ei și am scanat dacă ar mai fi la fel ca acolo, de când erau pe navă, um, nu. Aici sunt toți trecuți printr-un filtru, deja permutați prin vibrația asta. Da. Sunt suflete bătrâne, tinere sau pur și simplu altfel de suflete? Ce convingeți că nu știm, noi nu avem percepția timpului. Spune-ne tu ce consideri bătrân cumva și ce înseamnă tânăr. Evoluat, să spunem că Complex, zice. Complex. Ci că da, ca informații cumva ei vin dintr-un sine foarte mare. Ce tare! Ca un fel de celulă care produce anticorpi. Sinele ăla cumva și-a luat misiunea de a produce a, părți subliminale tocmai ca să vină în misiuni de genul cum este cea de pe Terra. s-a divizat, Partea subliminală, asta, partea sinele ăla, mhm, da, mhm, mhm. da. De fapt, nu e divizat că el nu mai este că s-a împuținat, că este mai mic. Nu, că el, subliminale tot există. Nu e împuținat, chiar Da, dacă e la da, depărtare într-un fel de el. s-a înmulțit. Da. Ați mai avut trupuri terestre înainte sau aceasta e prima voastră întrupare umană? Ah, ok, eu răspuns că pe lună, pe bază, au mai avut corpuri. Au mai încercat
să intri în corpuri ca să vadă dacă se descurcă și ce poți să manevrezi, cum poți să manevrezi un corp umanoid. S-au antrenat. Da, mulți nu le-a plăcut. Le s-a propus și să intri în clone și au văzut vibrația proiectelor cu clone că e prea joasă și au refuzat. Nu, zice că așa s-au fragmentat ceilalți și zice, au refuzat. Oricum o să dau întrebări, cu toate că careva răspunsuri deja s-au primit la ele. Ce anume v-a chemat să coborâți exact în această fereastră de timp? Ok, sunt câțiva sini care s-au enervat într-un fel. Sau, nu că s-au enervat, simt justiția mai profund. Au un simț justițiar mai mare. Și Mhm. atunci ei s-au simțit obligați să răspundă de alții și să trimită aici ajutor, fiindcă deja se lungește de prea mult timp treaba, se îngroașă gluma și vor să facă curățenie. Sunt deja în jurul Pământului foarte multe entități și nu mai vor și ceilalți să mai stea atât de mult timp neutri, ci vor să fie pe poziție de a schimba moneda, echilibru. Prin ce portar stelar sau poartă dimensională ați intrat preponderent? Ultima, prin poarta sufletului, prin inimă, ultima. Stai, deci de unde au plecat ei. Ok, s-a dus la un fel de școală, nu e școală, dar s-a dus la o instituție, dacă poți să o numești așa, un loc în univers, unde s-au adunat mai multe părți subliminale trimise de mai mulți sini. Și de acolo au fost cumva luate de entități, nu entități, de extraterestri, pe nave. Unii dintre ei erau niște lăcări atât de micuți și că încă au mai avut nevoie de îngrijiri cumva. De Au, grădiniță, nu? da, și o ținut așa în compartimente și în unii dintre ei, de exemplu, ăia mai duri, mai sănătoși cumva, ca și copiii la naștere, au fost puși în incubatoare, dar la programare. Uite, din câte văd ăștia la care mă uit, ar fi cam primele lor aici vieți. Deci Dar suflete informația, noi. da, informația ei pe care o au, ei o dețin pe cea a sinelui. Deci de asta, cumva, Mhm, vârsta mhm. lor ar fi vârsta sinelui. Experiența, conștientizarea sinelui. Da, au o forță, o autoritate aparte. Adică multe părți subliminale preferă să aibă ei experiența lor să nu se bazeze pe cea a sinelui, decât în cazuri la Mhm. nevoie. Dar ceilalți sunt conectați direct. Din care constelație sau sistem stelar vă reivindicați majoritatea? Ok, răspunsul a venit din partea lor clar, Orion. Orion. Oricum o să mai repet. Există o planetă mamă pe care o numiți acasă. Ei zic nu, în afară de sine nu, dar ce ar putea să te intereseze pe tine ca planetă mamă, ei identifică că ar fi vorba de entitățile um, care au colaborat la proiecte.
gen Casa entităților interfața, da, interfața, proiectului da, și care este ea. eu o localizează ca sistemul solar de aici, da. Mhm, mhm. Păstrați permanent o legătură telepatică cu familia voastră de dincolo de văl? Nu, nu. Treptat și-o pierd, dar se conectează la rețeaua de aici. Oricum, am pregătit întrebarea, o să o dau. Mhm. Sunteți o ramură pleiadiană, siriană, andromedană sau cu totul altceva? Ok, depinde de grup. E Mhm, una de ne pe laborator, ca așa, cu mhm, programele, mhm. în funcție de programele implementate. O combinație. Da, la sirieni, sirusieni, da, de pe Sirius, Mhm, uh, Solomon cel mai tare. mhm. V-ați format din civilizații angelice sau din lumină pură? Ok, aici sunt percepuți ca fiind făcând parte din Arhon, din Arhanghel, Mhm, din tot mhm, neamul lor, din cauza interferenței, din cauza Matrixului, din cauza că ei dețin cumva controlul domului deasupra mhm. cel mai mare. Dar nu, ei, nu, ei sunt sursă, zic. Sursă. Ce înseamnă din așa numita experiența voastră directă să fii un copil al stelelor? Probabil nu cea mai potrivită denumire, dar Nu, nu cu claritate, în sensul ăla. În sensul ăsta privesc ei, copiii ai stelelor. Un copil cu claritate, cu claritate. adică au toată cunoașterea. Și pot accesa foarte ușor cunoașterea și de aici. O pot, o pot nu desfrunzi, pot citi foarte bine, claritate. Cumva, vis-a-vis de răspunsul de mai devreme, că ei își pierd treptat legătura cu cei din afară, cu telepatică, dar o au pe cea de aici, uh, cumva în momentul în care simt că se deconectează, aici ei se conectează toți și trimit unde șocuri vibraționale care sparge ceața care se adună cumva. Că, uitarea, într-un fel sau altul. Programul Matrix care vine peste ei. Cum arată corpul vostru de lumină atunci când nu sunteți densificați? Cum arată corpul de lumină? Mhm, Păi, sunt ca niște sfere. mhm. Sunt ca niște sfere, dar știi ce interfața asta care tot se pune pe deasupra lor, a entității, m-a ofendat pentru o secundă că tot se punea și eu tot gen, dă la o parte să-i văd. Tot dădea. Da, sfere. Înțeleg că întrebarea nu este chiar foarte corectă, dar o să o dau. Stai, Da. înainte de așa, au într-adevăr anumit, au tot, au curcubeu în ei. Gen, au, în funcție de cum privești, poți să vezi și curcubeu. Așa, spune acum.
Ați locuit în cetăți din interiorul pământului, precum Telos sau Agartha? Ei zic că nu, culeg informația de acolo. Cei dinaintea lor au fost acolo și eu culeg acum. Dar, într-un fel, din cauza că tot ar fi de-a lor, poți să spui că ei. Ca și cum te referi la un clan, la un neam, la un familie. Adică că și tu poți să te consideri, fiindcă raportându-te la sursă, ești sursă, parte din sursă, deci tot un aspect al sursei a fost și a experimentat acolo. Aș zice acum că era nevoia oamenilor de a compartimenta totul, de a pune și de a categorisi, Mhm, mhm. așa că tu aparții de acolo, că tu ești în cutiuța asta, așa ai label-ul ăsta, eticheta. Avem și noi în jurul nostru, din rândul vostru, copii cu claritate. Da. Zice că în România și în partea asta noastră sunt foarte mulți cu autism, cu Mhm. dezabilități. Am vrut să întreb, copiii autiști tot sunt din grupul celor cu claritate? Parțial. O parte, da. Cei născuți după anii 2000, dar cei cumva cu spectru de autism dinainte fac parte din programele uh, de aici, cu război, cu tot felul de chimicale, tot felul de ritualuri satanice Mhm, și mhm. Ce rol au avut geneticienii cosmici în modelarea ADN-ului vostru? de a-l menține cât mai pur, cât mai, da, cât mai curat, a cristalizat, cumva. Ok, ei au colaborat cu tot felul de entități ca să coboare în vibrații, din dimensiuni. Și printre ei au fost și niște grei, dar nu numai ăștia mici, sunt și înalți, și insectoizi, uh, din ăștia arahne. Mhm. Și atunci ei au ținut cumva poarta asta dimensională, rolul de a menține cât mai curat ADN-ul lor în momentul în care a făcut trecerea. Ok, se pare că o parte din Green nu mai sunt mulțumiți de tratamentul și de drepturile lor. Um, Da, asta între colaborare, da? da, cu dracu reptiliene și cu Yahweh, cu Allah, își cer drepturile. Au și ei tot felul de uniuni, de sindicate împotriva lor, grupuri de oameni de entități oameni științifici cumva, de Mhm, cercetători. mhm. Câte linii temporale păstrați în memoria voastră celulară? Ok, sute zeci de mii o să mențină. E de-abia începutul. Hardul cumva, de-abia la început, ei au capacitate foarte mare. De asta ei au fost puși aici, tocmai din cauza capacităților, să facă începutul unei noi ere și noi civilizații, unui nou pământ.
Care este misiunea voastră primară, dincolo de cuvinte? Vrei să dăm un șoc pe interferențe? Da. Care este frecvența? Uh, minus 500. Minus 500 Mm. la 3. Lovim cu frecvență de plus 500. Un șoc frecvențional. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mai este necesar? Nu, e ok. Ce făcea ăștia în interfața asta? Tot îi lua pe copii și tot îi trimitea înapoi și umplea locul cu câte o floare, știi? Mhm. Este nevoie să deschidă un flux energetic. A lor le-ar place, da. La 3, deschidă un flux energetic de vibrația surse primordiale care acoperă pe toți copiii și pe noi împreună cu ei. 1, 2 și 3. Ne eliberăm de toate urmele celor care au fost cu intenții negative. Mm. Ne energetizăm la maximum. Acum sunt copiii soarelui. Copiii sorii Nu mai sunt copiii noastre. stelelor. Nu, i-am adus cu totul în mine. Au toți coroniță cu flori pe cap. Um, Ați venit să ancorați o anumită frecvență sau un anumit cod pe pământ? da, mai multe. Da, e un lanț puternic în jurul pământului, cumva. Uh, dar și în același timp ei sunt ca un lanț puternic, uh, ca un fel de tractare într-o anumită direcție. Ce schimbare specifică în conștiința umană susțineți? Ok. Anticiparea nevoilor. Cumva, mm, nu înțeleg ce vor să zică cu asta, că îmi arată o vibrație foarte bună, energizată cu bucurie, pe care au ca și copii. Dar ei, ca proiect, funcționează pe o energie mentală foarte tăioasă. Așa că te rog, repet întrebarea. Mhm. Ce schimbare specifică în conștiința umană susțineți? A proiectării nevoilor noastre. Ei conștientizează că pot fi folosiți și în alt mod pe care nu-l cunosc. Ei zic că cunosc toate opțiunile. Și că pe acele nave cu care colaborează sunt un fel de îngrijitori, colaboratori, răspunzători de ei și că ei ar lupta pentru cei de aici dacă ar păți ceva. Sunt anumite acorduri și tratate. Singur lucru de care ne îngrijorăm este percepția voastră, mintea voastră, Ce, adică a pro- oamenilor. ce programe mentale vechi ați venit să dizolvați? Credințele oamenilor, dezarmonia oamenilor, programul colectiv, karmatic. Cumva este un program colectiv karmatic foarte vechi, foarte uzat.
Nu este actualizat. Sunt anumite părți din lume, cum ar fi Orientul Mijlociu, care funcționează pe acel contract karmatic vechi. Mm, Pentru noua generație nu trebuie să existe. Ok, ai. Ca să fie ars contractul acela karmatic, ar trebui să umanitatea să-l ardă prin războaie succesive. De asta percepția noastră este foarte importantă și ei vor să nu să o controleze, să o schimbe, să o ridice, într-un fel, să taie din contract. Contribuiți la trecerea planetei către o vibrație mai înaltă. Aoleu, prin manipularea gândurilor voastre, zice. Micii manipulatori, da? Da, și zice că la nivel de gând, noaptea, ca program pe care îl premium, noaptea ei operează mai mult și o trimite o pătură de detașare, relaxare. Trimit informații, uh, de exemplu, la oamenii, nu de știință, la psihologi, la oamenii ăștia, din anumite industrii, ca anumite revelații. Ei au adus anumite coduri pe care le eliberează aici în conștiința umanității și vin ca idei, ca proiecte, răsar așa. Pac, pac, pac. Și, pe o parte se simte foarte bine ce mi explic aici. Potențialul este drăguț. Ce nou mod de a învăța doriți să inspirați copiilor și adulților? Recunoașterea sinelui și a potențialului, jocul, claritatea, discernământul. Asta pe planul de copii. Dar mai este acea frecvență, iarăși mentală, foarte tăioasă, a, ca și cum ar fi ca un câmp pe care îl are un director CEO foarte bine pregătit, care a urmat foarte multe studii și știe exact ceea ce face. Poate că din cauza că le punem, din cauza că ne-am conectat la ei prin termenul copiii stelelor, vedem o anumită parte din ceea ce suntem pe ei, din cauza că ne raportăm la ei ca fiind copiii stelelor. Fiindcă tot văd chestii duale, adică văd chestia asta foarte mentală, tăioasă și văd partea asta copilărească a lor. Dacă schimbăm această denumire cu copii cu claritate, se schimbă ceva? Ok, ok, ok. Da, ei nu mai sunt copii atunci, când și acum îi văd în corpuri de adulți, înalți, alb, transparent, că au niște veșminte tot așa transparente, ca și cum ar fi roabe lungi, Mhm. au undeva la 30 de ani cumva ca vățișare, părul lung, mm, coarne de cerb, sau ceva asemănător. Dar ei sunt, doar conturul este alb, ca și cum unii ar trebui să fie o cută, este alb. În- Și așa ca stele prin ele, picățele albe. Sunt Spune. niște coarne energetice, niște antene, niște... Da, de amplificare a Mhm. gândurilor. Da, manipulare în sens de gestionare. De gestionare. Mhm.
Cum resimțiți misiunea voastră când sunteți bebeluși sau copii mici? Cumva corpul lor, în momentul în care ei vin aici, au un câmp al lor. Nu este în întregime împărtășit cu cel al mamei. De asta pot să-și mențină o anumită claritate. Ah, și din contră, ei emană albul ăsta albastru de acum, dinăuntru, și încep să schimbi câmpul mamei pe mamă. Ah, și, de exemplu, dacă are un dezastru în viață, femeia începe să-și facă ordine, să fie foarte clară și își spune nevoile, își exprimă necesitățile. Claritatea este molepsitoare, nu? Contaminoasă. Da. Păi de asta că ei fac ordine în gândurile noastre, practic, în percepțiile noastre, în nevoia noastră, ce spuneau ei mai devreme, ca program inițial pe care l-au. Mamele, când îi poartă ca sarcină, au careva probleme din cauza diferenței vibraționale. Nu că ne asigurăm noi să-i creștem. Complicațiile care pot să apară doar dacă sunt atacuri energetice Mhm, a entităților care nu le convine, de exemplu, cei care vin fără contract. Le strică Feng Shui-ul. mhm. Cei care nu-și doresc contractul. Majoritatea dintre noi nu au contracte, dar distrug cumva contractele părinților. Mhm. Nu, acum vrea iubire. Așa. Care este mesajul vostru cel mai important pentru părinți care vă cresc? Să ne iubiți așa cum suntem, fiindcă și noi suntem răbdători cu voi, înțelegători cu voi înși vă. Vorbește de respect și de înțelegere, de un anumit discernământ, o anumită maturitate. Cumva ei pot să fie capabili părinții de o asemenea claritate și maturitate, tocmai din cauza că de la bun început au simțit vibrația copilului. Și tot ce trebuie să facă e să își încetinească ritmul, să nu mai fie haotici în gânduri. Cumva acum am arată cum un copil autist se comportă alături de o mamă care are un haos, o mică dramă în viață, cumva, prin mângâierea lui că o aduce aici, acum, și o conectează la nevoile ei. Ce înțelegeri sacre ați făcut cu ghizii voștri înainte de naștere? Zice că dacă te referi la contract, niciuna. Niciun. Uh, ok, sunt foarte puțini cei care au semnat contracte, acorduri, ca niște întâmplări nefericite, experimente nereușite. O parte dintre ei au fost luați înapoi imediat, reorganizați cumva, ceva au fost în neregulă cu corpul lor, de cum au fost plănuit inițial, și au fost extrași și introduși iar într-un corp, În alt corp. da, ideal cumva pentru ce au ei de făcut. Iar cei care mai sunt prinși de entități, ioi, au un program destructiv.
Au un program destructiv ca și cum ei coborând în dimensiuni și din sine se pot distruge, dar pot să se trezească înapoi în următorul punct, mai sus, ca un punct de salvare a jocului, a misiunii. Îți transferați instant în altă parte, au o anumită semnătură care face lucrul ăsta posibil. Ce calitate a conștiinței vă diferențiază de generațiile trecute? Perseverența, nesăbuirea, cumva au un curaj de a se arunca în față, în tot, așa, deschiși. Îs rebeli? Nu, nu. Nu. Nu în spiritul bancului, nu în spiritul anarhist, nu în Mhm, spiritul mhm, mhm. de revoluției. Nu, ci pur și simplu sunt atât de focusați pe ei și pe ceea ce doresc și pe ceea ce știu că au de făcut, că se duc acolo. Nu contează cine în stânga și în dreapta. Cum percepeți realitatea? În flash-uri multidimensionale? A mea mi-arată cumva că ei au un șir de energie, de exemplu, și îl desfășoară în față, ca pe pachetul de cărți. Um, Sigur, zice că dacă consider fiecare carte un șir, în felul ăsta îmi arată că percep ei. Aș zic că știu să mă raportez la sine, zice unul dintre ele. Ok, nu e valabil la toți. E ca și cum fiecare are talentul lui și mai ales că sunt pe mai multe grupuri, cum am văzut mai înainte. Nu, unul folosește, de exemplu, ca un mouse, cum avem noi la calculator și schimbă permută. Unul mental mai mult, schimbă câmpul cuantic. O, unul se joacă cu un fir de ață. Nu, și zice că și de ei este nevoie să fie diversi cumva, să nu fie la fel. Mă auzi, nu? Da, da, da. Ce daruri intuitive sunt active natural în voi? Clar viziune, telepatie, clar cunoaștere. Ok, prima care a venit, conectarea cu sursa care e strong. Nu răspunde la celelalte. Zice că nu e nevoie să cunoaștem. Unele abilități ar trebui să stea ascunse. Uh, ok, din cauza că văd anumiți extraterestri care o fură copii, care fură copii. Pentru abilități? Mhm. Sunt niște indivizi care se seamănă cu alienul ăla, că din film au craniul ăla așa foarte mare în spate, Mhm. dar sunt bipezi mai umani, nu atât de monstruoși. Noi văd că folosesc copiii ăștia spre a duce un război nuclear, spre a duce dezastru. Îi folosește ca pe niște păpuși. Bombe. Ok. Deci, în momentul în care cineva reușește să-și dea seama de mecanismul lor,
E foarte periculos. Fiindcă e ca un, da, într-adevăr, ca un dispozitiv foarte performant. De ce mulți dintre voi resping autoritatea externă? Ok. Zice că nu vor să aibă de-a face cu ipocriziile. Um, cu, într-un fel, biro, birocrația, gestionarea lumii vechi. Birocrația. Da. Ce este cunoașterea directă pe care o manifestați? Ce este cunoașterea directă pe care o manifestă? Mhm. Ah, ok. Curiozitatea de a discerne algoritmul vieții pe pământ. Ce a fost și amuzat să descoperi a fost viața aici de pe pământ. Adică ei au fost încărcați cu diferite programe ce fac entitățile cu anumite informații, dar au fost surprinși de viața de pe pământ, de aici, de cum este iarba, cum este vântul, cum este mirosul, cum este realitatea. Mm. Cum Uh, simt? Da, da, spune. Cumva înțeleg și ei tentația de a rămâne aici pe care o înțeles, o simțit-o și alții. Simte sistemul vostru nervos uman când este locuit de o conștiință atât de mare. Uh, ok. E amuzant ce văd cum arată că, într-adevăr, conștiințele cele mai mari, cum se joacă de-a păpușile sau că își pun pe degete, știi, niște papucei și fac așa, că se prefac că merg. Mișcări, da. Da. Zice că nu, ne putem adapta după voință pe corp. Ce ne face mare nu este forma, ci puterea, cunoașterea, abilitatea de a intra în profunzime, ca și un chirurg cu foarte multe studii. Nu trebuie neapărat să fie un om foarte mare. Ce transformări în ADN-ul vostru se activează spontan în corpurile voastre? Zice că nu înțelege întrebarea. Vorbește mai mult, unul ca reprezentant. Uh, Te referi ca Sunt acele schimbă... studii în care, de exemplu, mi-arată cu călugări în momentul în care ei fac o meditație și au o anumită parte a creierilor care se activează sau Mhm. dacă Ceva, te referi la ceva ce. transformări pe parcursul vieții, se schimbă, se activizează ceva nou. Mm. Ok, vederea se îmbunătățește. Da, ah, ok, ei tind să aibă anumite trăsători, de exemplu, ca cele de pe internet. Ce vedem noi acum mai animat, ei sunt predispuși să aibă, să-și transforme fața, să fie un, nu multiform. Se numește acea abilitate de a de transforma. Ei sunt capabili de așa ceva, din cauza că mențin o anumită vibrație. Merge vorba Uh, despre vederea fizică sau vederea
la nivel metafizic, ambele. ambele. Dar sunt mai predispuși la a avea capul mai mare, aspectele capului mai mari și a fi slăbuți. Mhm. Proporțional un pic diferă, da, de alte corpuri. Mhm. Folosesc câmpul mental mai mult, nu cel sexual. Și emoțional îl folosesc, da, deci emoțional și cel mental mai mult. Care este legătura voastră naturală cu animalele, plantele, regatele elementale? Zici că, ok, să înțeleg bine, sunt și fascinați de tot ce găsesc aici, de diversitate, se bucură de experiență. Și bineînțeles că întrebarea ta a venit cu nuanțe dacă ei stăpânesc de elementele, de Da, aspectele astea mai profunde. Uh, Zici că nu în sensul clasic al cuvântelor, nu în sensul clasic. Nu. Deci nu în sensul clasic, mai mult pe câmpul mental de, hai zicem, dacă ar fi schimb de din element, informații, nu? da, Cum curge timpul pentru voi? Liniar sau simultan? cum îl percepeți și voi când suntem în fizic, dar mai ancorați în prezent. Sunt unii cei care într-adevăr au venit în corpul cu dizabilități mai mari, um, văd timpul în 5 colțuri, dacă are sens. Sprinși în colțuri, ca timp. 5 colțuri ale stelei Da, care poți nave, fi... Da, mm, nu nava, nu. Nu, îs conectat și cu colțurile stelei de pe navă, dar nu la navă. Aici, ca timp a planetei Pământ, a elementelor, a steaua de aici, a elementelor, dar și e un spațiu mental cu 5 colțuri. Nu știu cum să explic. Asta, văd cinci că e, colțuri sub 5 e, dimensiuni, da, poate fi identificat și așa. Da, ca și cum ar fi fragmentat el în același timp, prins în 5 colțuri. care este cel mai mare șoc pe care îl resimțiți la intrarea în trupul dens? Atât de dezamăgire, de teroare umană. Este un colectiv împărtășit, um, dat de programul nașterii, programul avorturilor, programul dezacordului, dezarmoniei părinților, a entităților, um, plângerii foarte multe, cumva, distrăbuni, um, deci tot procesul ăsta de la început pentru ei foarte dureros. Eu zic că voi sunteți amorțiți de atâta încarnare. Și uitați mereu așa cum este. Cum trăiți uitarea temporară și cum vă recuperați amintirile? Ok, pentru cei care într-adevăr nu au claritate mare,
Se ocupă frații și surorile, treptat, în decursul a primelor vieți aici de adaptare. Au și program, ca și cel de distrugere de mai înainte, tot felul de protocoale care se activează în cazul în care gen nu dă nimeni de el, telepatic, ca amprentă, se activează un protocol dinăuntru de activare, să lumineze, să fie găsit ca, știi, trage un foc cu pistol pe o insulă sau când ești naufragiat. Avem și noi acest protocol, noi doi, eu și domnișoara. A zice că aveți program de respingere a entităților, de permutare a informațiilor, așa, de ieșire din Matrix, ok, da, de informații, zice, de cumva ce lucrăm noi prin sesiuni, cum culegem informațiile, cum le împărtășim, cum le trimitem și cum discernem. Nu avem ca lor, e alt sistem. Trebuie amprentat pe când voi vă luați amprentele. E un fel de sigiliu asta. Ce au ei? Amprenta asta e un sigiliu. Mhm. Ce vă provoacă cel mai profundă suferință psihică în primii ani? Gândurile voastre, gândurile colective. Bine, eu râd, dar nu-i de râs deloc, da. Râsul plânsul. Asta zice, că noi. Adevăr spus, de copii mult mai bine perceput. Mm. E ca și cum ei, în momentul în care sunt copii în maternitate, de exemplu, și stau acolo singuri, Mhm. ei aud tot, tot, deci tot globul așa, cum discută, cum toată zarva o aud. Cum se manifestă dorul de acasă în comportamentul vostru? Zice că nu știm ce e ăla, că suntem tot timpul acasă, suntem tot timpul împreună. Ok, când refuză unul dintre noi să mai stea aici, când nu se decide că nu-i place și, de exemplu, în fizic, că copilul plânge și îți bate din picioare și că vrea acasă, că el nu este de aici. Um, E din cauza că îl doare fizicalitatea. Ce pot face concret părinții să vă ajute, să vă amintiți cine sunteți? Să nu se îngrijoreze pentru ei, nimic, zice. Um, da, bine, ca alinare mai văd femei care cântă, care alinie cu dragoste, uh, părinți care scot copiii la plimbare, cumva, într-un fel sau altul, modifică vibrația în bine. Aș zice că să e bine pentru toți, pentru Pentru toți ei ca copiii. familie, da, să nu mai plângă. Repetă ei să nu mai plângă, că mamele plâng mult și leagă cu acele energii. Îi întristează lacrimile mamelor, da? Nu, cuantic, ele în momentul în care plâng aduc niște vibrații pe Mhm, copiii respectiv mhm, și îi mhm. leagă Da, așa se da. fac legăminte, jurăminte, promisiuni, Mhm, mhm. îi interferează. Interferează.
Da, să nu mai plângă în sensul că fii clară, uite La ce faci, ai figurat, da, discernământ, da. da, da. Ce hrană, sunetă și culori vă ancorează mai ușor în fizic? Hrana, ai zis? Da, hrană, sunete, culori, Morcov. morcov, Da. A, iepuraș și... clopoței, da, clopoței aia de vânt. Mhm. Culori mai mult ca emoții. Că le plac toate culorile. Totul este informație, zice, și nouă ne place informația. Ne place să colegem de oriunde ar fi. De ce sunteți atât de des etichetați greșit cu ADHD-ul sau autismul? Ah, Fiindcă e un program generat intenționat în ultimii ani din înțelegere de alchimizare. Ar fi ori asta, ori câteva războaie intense, dar atunci ar scădea prea mult vibrația planetei, ar fi roșie spre neagră, ar fi declarată un hazard pentru întreaga galaxie, o bombă, ceva sub tensiune. Și lor le cam place aspectul ăsta de ADHD și boala asta, bolile astea le place. Ei Mhm, în mhm. lumea lor și prin urmare pot să facă ce vor. Cum au acele trăsături că ei oriunde ar face orice ar vrea, orice vor, e perfect compatibil cu boala. Ei fac ce doresc. Este corect din partea noastră de a efectua purificări energetice pentru ei, Nu cu fără acord, zice. nu fără acord, Zice, cine ar trebui să fie purificat ar fi părintele. părintele. Da, fiindcă părintele are filtru, percepția distorsionată că ar trebui să fie într-un anumit fel. Părintele este programat de către societate că un copil ar trebui să fie într-un fel sau altul, are filtri, credințe false Mhm. că ar trebui să comporte într-un fel sau altul. Treaba lui ca parte subliminală e de a fi. Este necesar de a vorbi cu sufletul copilului. Da, da, și să-i se ceară acordul și la părinte cumva de văzut contractul karmatic că s-ar putea să aibă foarte multe filtre puse de entități Mhm, mhm. cu realitatea să fie distorsionată, să plângă și să suferi foarte mult din cauza contractelor sau a punților. Și prin urmare, da, da, da. Mă uitam acum cum se duce toată Mhm. percepția pe copil în momentul ăla. Da, pe ce se poate lucra din ce mi-arată pe relația dintre ei doi. Cumva că programul de autism și așa e a lui treabă. E arma lui, e mașina lui. Dotarea lui. Da, da, da. O poate într-adevăr gestiona până într-un anumit punct, dar e o carcasă pe care o alege. Ah, El o poate activa și o poate pune pe pauză, această programă. parțial.
Nu pot să nu întreb despre copiii Down. Ai, ce fericiți așa oamenii ăștia. Um, nu, n-ar fi în totalitate de-a lor. Sunt grupați pe boli, într-adevăr, care au așa ADHD și Down și un buchet de boli. Dar Down ar fi parte din din alt, nu alt sistem, din alt proiect. Cum gestionați volumul uriaș de date pe care îl percepeți continuu? Îl permutăm în timp real. De asta suntem mari, cum ne spuneam mai înainte. Adică în același timp lucrează firul cuantic. Mhm, mhm. O parte e aici, o parte... Ce rol au somnul și visele în recalibrarea voastră? Um, tot ce-mi dă e că ar fi parțial, ca rol. Mm, mai pune o dată întrebare. Ce rol au somnul și visele în recalibrarea voastră? Ok, practic se întreabă și ei între ei care știe ce informație are. Uh, ok, ca recalibrare cumva care orientare cu scopurile a lor, cu stelele, cu orientarea planului. Dar, nu știu, poate fi mai specific în sensul că să umbli ei noaptea, din ce punct de vedere, dacă intri în REM, în cicluri, câte cicluri au. Somnul și visele au o însemnătate mare pentru ei? Și ce se petrece în acel moment? Dau de numere. Mai dăm un șoc de Da, frecvență? la 3. Care este frecvența? Aceeași minut 500? Da, să încercăm pe aia. Nu e, simt că nu e atât de mare, dar de moment că e aceeași forță, putem, da. Acționez cu un șoc frecvențional de plus 500, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. S-a schimbat ceva? Da, mai claritate, mai clar. Deschid un flux energetic de vibrația surse primordiale. 1, 2, 3, așa. Se purifică totul. Se energetizează la maximum. Ok, printre au protocoale peste protocoale ăștia, copiii ăștia, că dacă stau prea mult timp în afară, nu-i bun, că dacă stau au tot felul de dispozitive pentru orice situație. Și acum era practic activat un protocol că erau prea mult timp în afară. Da, sunt liber de a călători în spațiu în timpul somnului. Mhm. Pot să fac cu ușurință. Chiar preferă metoda asta de a călători, de a se deplasa, de a culege informații, uh, de a lua boli. Ah,
Ok, deci ei și lucrează în timpul somnului, ei iau boli, le colecționează și le duc pe nave. Iau boli, situații, Cu care scop? analizează, zic ei, programele Pământului, defrișarea umană. Defrișarea umană. Prin Um, boli, da? da. O parte din ei nu fac niște lucruri foarte drăguți, știi? Colecționează de la oameni ai străzii părți bucăți de suflete amprente. Cu care scop? Colecționare de date. Și le duce, adică ce duce pe navă, nu că lucrează ei mai departe la proiect, lucrează alte entități la proiectul ăsta. Sunt niște programe conștiente sau nu-și dau seama ce fac? Își dau seama ce fac, face parte din program, din programul mai mare, cumva, din proiect. Ce înseamnă pentru voi să integrați umbra colectivă a umanității? Wow, ce răspuns! Să îngrași entitățile, să integreze, fiindcă cumva ceea ce integrează noi iau cu ei. Ei doar folosesc cumva. Hai că integrez eu această energie, după care rezultatul, ca și cum folosești un calculator, ceva, un intermediar. Pe urmă, rezultatul rămâne la nivel aici, de glob. De asta cumva îngraș entitățile. Ah, aș din ce în ce mai mult proiectul ăsta începe să capete așa o nuanță de sumbră. Mm. Cum vedeți Pământul peste 20 de ani, dacă misiunea voastră prinde rădăcini? Mm. Mm, mm. Și interferențe. Iarăși interferențe? Mhm. În momentul în care ne ducem foarte mult înspre nave, înspre proiect, Mhm. înspre ce așa, îs interferențe, Iarăși în minus? da. Care este frecvența aceeași minus 500? Nu, 350. Minus 350. Aplic șocuri frecvenționale de plus 350. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Deschidă un flux de vibrația surse primordiale. 1, 2 și 3. Totul se purifică, totul se energetizează la maximum. Ok, am reluat și contactul cu ei că era întrerupt. Cum vedeți Pământul peste 20 de ani dacă misiunea voastră prinde rădăcini? Plecați acasă, zice. Ar trebui să fie 15 ani pentru o misiune de succes. Ei, Ok. Nu plănuiesc să stea mult timp. Maxim 70 de ani. o încarnare, da? Câte o încarnare?
Uh, da, sau parțială, cumva, încărcare parțială, nu neapărat viață full, sau dublu, gen 35 sau Mhm, bucățele. mhm. Ca- Cumva este acum un proiect la care se refereau ei de a face un câmp mm, deasupra câmpului, domului, a Matrixului. Ei sunt țesătorii acelui câmp. Um, nu că New Age nu au ordine. O civilizație mult mai avansată ar fi colaborarea între entități ca să-i putem ieși din spațiu. Sunt mai multe la mijloc. Ei ar fi doar niște lucrători pentru lucrul ăsta. Să construiesc drumurile, practic, în momentul de față. De asta pentru ei 15 ani e de ajuns. Care este următorul val de suflete care vor veni după voi? Dulci, fructe. Ah, ok, un nou val care să populeze, să fie oameni capabili să stea în acea vibrație. Foarte dulci oamenii ăștia, foarte dulci în sensul că ei au o vibrație în aia de, nu de preoți, de oameni mistici, oameni Mhm. conectați. E un fel de fructul pasiunii ca, ca fruct. Veți rămâne aici după ce tranziția se va înceta, se va încheia? O parte, dacă vor să aleagă, au O opțiunea asta. posibilitate, da. Dar ce se va întâmpla cu sufletele care nu doresc să vibreze altfel de pe pământ? A, colecționate și organizate, trimise în altă parte, pe altă planetă, fiindcă Mhm. o lucrează mai multe, pe mai multe planete. Cum cooperați cu copiii Cristal și Curcubeu în acest plan? Se distrează. Pe parte se distrează ei între ei, că se recunosc. Mhm. Aurii Uh, și aurii, tot? deci ăștia care e cristal. Cristal, Curcubeu și aurii. Da, ok, da, din o parte au aripi, aurii, au adine de aviar, Aviari, de avian de arhoni. draconi. Nu, de colaborat, colaborează bine frecvențional, nu ei ca părți subliminale. Fiindcă fiecare au o misiune, într-un fel, au un program. Ok, da, în schimb, în ce ține de fizic, în funcție de cultură, uh, pot să apară și situații de conflict tip război, să se bată. Dar aici ar fi forțele din spate care s-ar bate. Entitățile. Mhm. Care este darul vostru suprem pentru umanitatea care vă primește? Foarte multe semințe, foarte multe schimbări, foarte multe canalizări, permutări, accelerări, transformări, îmbrățișări, colectări. Mhm. Vezi, e ca și un program care la internet zice că e gratis, dar de fapt îți iau datele.
și ți le vinde. Mm, Cum putem sprijini mai bine următoarea generație de copii înalt conștienți? Să întrebi pe ei sau să iau eu răspunsul? Ia răspunsul tu, apoi întreabă pe ei. Să vedem diferă. Ok. Zi încă o dată întrebarea. Care este, cum putem sprijini mai bine următoarea generație de copii înalt conștienți? Acordului spațiu de recreație, creație, de gestionarea propriilor sentimente, ca să ne arate mai întâi apoi, să ne arate mai apoi ei cum să le gestionăm, să învățăm de la ei, ca să ne rescriem circuitele, credințele, să facem alte baze. Ok, ca și cum noi prin ei putem vedea o lume mult mai largă, un spectru mult mai larg de experimentare. Cumva, dacă am privi totul ca pe un joc video, am avea hărți noi de explorat al minții noastre, teritorii Mhm, noi. mhm. Acum să văd ce spun ei. Ah, ce ne permiteți, practic. Ce o să permiteți, ei zic, ce o să permitem noi, aia o să putem primi. Deci că e în funcție de fiecare, de înțelegerea fiecăruia, nevoia fiecăruia de experimentare în co-creație. Dar mi arată și floarea soarelui, mai ales patternul ăla de desfășurare din floarea soarelui. Ce vor deveni sistemele vechi de educație, medicină și guvernare? Cumva direct n-au niciun plan de dezvoltare a sectorul ăla direct. Deci că da, trimitem date peste tot, pe toate sectoarele, dar direct cei de acum doar ne ostracizează, ne îi stigmatizează cumva. Mhm. Mm, nu sale directe pe care ei, din contră, vor celelalte de clădirea societății, ce ține de construcția societății. Alea le vizează ei. Dacă ați putea transmite un singur gând întregii omeniri, care ar fi acela? Nu vă lăsați bătuți. Deșteptați-vă, rupeți-vă de câmpul colectiv, gândiți pentru voi. A, ok, pricep ce vrea ce face. Îmi dă chip vibrația mea. Note, fiindcă el tocmai ce spusese că ce o să puteți primi fiecare și acum el face același lucru cu mine, ce îmi dă chip vibrația mea. Și zici că nu asta ai vrut să auzi? În schimb, vrea să trimită la piluții sfere de lumină. Mhm. Care este ultimul mesaj pe care îl doriți să-l oferiți acum prin această sesiune, în afară de beluțe?
Ok, ca limbaj universal dragoste, ce vrea să trimită? Îmbrățișare. Sentiment de căldură. Aș și respirare. Acei copii cu claritate doresc să facă schimb de informații cu noi, utilă pentru noi, noi doi. Am, calculează acum dacă prin aceste informații, dacă noi am avea acces și la proiectul celălalt. Mhm. Au o anumită reținere din cauza asta. Ce e pe vibrația noastră, gen ca părți subliminale, sunt bucuroși să facă lucrul ăsta. O să întindem mâinile și o să luăm informația pe care doriți să ne-o transmiteți la 3. 1, 2 și 3. Acum vă mulțumim mult că ați fost atât de luminoși, atât de drăguți, atât cu noi, cât și cu acea lume care v-a așteptat, v-a primit. Vă mulțumim mult. Nu am Deci că rămas bun. suntem aici oricând. Vă dorim numai iubire și lumină și succes în toate. Numai bine. Pa, Cristina. Acum, la 3, formez o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2 și 3. O informăm cu informații din această sesiune. 1, 2 și 3. Și o expediem către această lume care dorește să primească această informație pentru a o aplica, o gestiona. 1, 2 și 3. 1, 2 și 3. 1, 2 și 3. Au fost primită bila din mai înainte, din, mai ales de părinți. Da, foarte interesant. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toți și de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energetiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Cum te simți? Bine. Bine. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărei talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost
intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!